Bună seara și bine v-am găsit pe cei din zodia Capricorn sau cu ascendentul în zodia Capricorn. Haideți să vedem care este energia săptămânii pentru 23-29 iunie pentru voi cei din zodia Capricorn. Energia săptămânii 23-29 iunie. Wow! La voi, după cum se poate observa, au căzut mai multe cărți pentru energia săptămânii, ceea ce înseamnă că este o săptămână profund transformatoare și te îndeamnă să treci din supraviețuire în autenticitate, din control în încredere, din rigiditate în flux. Această săptămână e momentul să încetezi să te opui realității, să nu mai încerci să controlezi ceea ce nu poți. E timpul să lași jos lupta interioară împotriva a ceea ce ar fi trebuit să fie și să privești viața exact așa cum e. Asta nu înseamnă resemnare, înseamnă eliberare din iluzie. Ai primit semnale, ai simțit, ai știut, dar le-ai ignorat până în acest moment, iar acum a venit timpul să nu mai ignori semnalele pe care le primești. Pentru că aceste semnale sunt pentru chemarea spre viața autentică, să te reîntorci la ceea ce te aprinde, nu la ce funcționează doar din teorie. Să-ți aprinzi din nou vocea, curajul, dansul interior. Ai tăcut destul, ai încercat să te încadrezi în cutii care te-au sufocat. E timpul să nu mai ceri permisiunea. E timpul să nu te mai lași să stai blocată în ceva ce nu îți servește. Bun. Hai să vedem și etalarea generală pentru voi, cei din zodia Capricorn. Hai să vedem etalare generală pentru voi, cei din zodia Capricorn, și după aia, bineînțeles, luăm planul iubirii, carierei, finanțe, da? Ok. Bun. Aici văd că mulți dintre voi aveți destul de multe conflicte, în primul rând interioare, indiferent că vorbim de domeniul iubirii, indiferent că vorbim de domeniul sănătății, indiferent că vorbim pentru alții dintre voi pe domeniul carierei, dar ideea este că aveți foarte multe conflicte, în unele cazuri inclusiv confuzie. Ați încercat să treceți peste, ați zis că e doar o situație de moment, dar lucrurile încă nu s-au îmbunătățit. Bineînțeles că mai există speranță că lucrurile se vor îmbunătăți, dar știți cum se spune, speranța moare ultima, dar până la urmă moare. Ce este bine aici este că după jumătatea săptămânii, sau cel puțin pe la jumătatea săptămânii, lucrurile încep să intre într-o situație mai bună, într-un calm și acel conflict interior să nu mai fie atât de conflict. Aici este posibil inclusiv să aveți niște conflicte cu o anumită persoană. Din punctul meu de vedere este vorba despre o femeie. Indiferent că sunteți bărbați sau indiferent că sunteți femei, cele care vedeți acest videoclip, e vorba tot despre o femeie, da? Cu care o să aveți conflict în această săptămână. Depinde acum în funcție de acest conflict ce reușiți să rezolvați, pentru că lucrurile pe moment par să se liniștească, dar este doar un calm de moment. De ce? Pentru că spre sfârșitul săptămânii sau chiar în weekend lucrurile se vor precipita din nou, iar voi de această dată nu veți mai ști cum să ieșiți din această încurcătură. Nu mai vedeți o rezolvare a unei situații și parcă nici nu mai aveți putere suficientă
pentru a merge mai departe în situația respectivă. Aici cred că deja o parte dintre voi vă gândiți la un final. Acest final poate să fie în iubire, poate să fie în carieră, da? Deci poate să fie pe orice domeniu. Este posibil pentru o mică parte dintre voi, într-adevăr, să vedeți poate această situație pe sănătate, dar chiar dacă acum nu vedeți posibilitatea unei însănătoșiri, eu zic că va veni, pentru că, după cum se poate observa, avem și cărți pozitive, nu doar negative. Dar haideți să luăm fiecare plan în parte și vom începe cu planul iubirii, pentru că cred că ăsta vă interesează în primul rând. Aici vorbim despre o relație de iubire care, din punctul meu de vedere, cred că deja s-a consumat. Nu mai vorbim despre o relație de iubire cu potențial prezent și viitor. De ce spun acest lucru? Pentru că acum mai mult trăiți din amintiri, mai mult trăiți din nostalgie, din ce a fost să fie, din ce a fost și nu mai este sau nu va mai fi. Da? Este acel gen de relație în care ați dat totul, în care ați încercat să rezolvați lucrurile, dar nimic nu a funcționat. Și bineînțeles că a fost momentul de separare. Dacă n-a fost momentul de separare până acum, n-ar fi nimic exclus pentru o parte dintre voi acest moment de separare să fie în această săptămână 23-29 iunie. Exact ce spuneam puțin mai devreme, există o perioadă de reconciliere, există o perioadă de pace, dar după lucrurile se agravează din nou și de această dată chiar mai rău. Și atunci veți fi într-un moment în care nu veți mai ști cum să rezolvați această situație ca lucrurile să meargă mai departe. Bineînțeles că pentru viitor nu o să puteți să trăiți doar din nostalgie și doar din amintiri, indiferent cât de mult v-ați dori voi acest lucru și indiferent cât încercați să vă îmbărbătați din treaba asta și poate de dragul copiilor încercați să mergeți mai departe, însă aici este un moment de cotitură. Este un moment unde trebuie să se ia niște decizii destul de clare și destul de ferme. Nu mai merge cu jumătăți de măsură, nu mai merge hai să încercăm, hai să vedem, de dragul vremurilor apuse și așa mai departe, ci aici trebuie luate măsuri foarte, foarte clare. Hai să vedem și în această săptămână 23-29 iunie, cu siguranță se vor lua. Hai să vedem pe planul carierei cum va fi săptămâna 23-29 iunie pe planul carierei pentru voi, cei din zodia Capricorn. Planul carierei pentru voi. Planul carierei, într-adevăr, este puțin afectat și acest plan al carierei, posibil din cauza problemelor pe care le aveți în relația de iubire, dar nu este ceva care să vă îngrijoreze foarte mult. Într-adevăr, trebuie să depuneți mai mult efort, trebuie chiar să discutați cu superiorii problemele pe care le aveți și să vedeți exact dacă vă pot ajuta într-un fel sau altul sau nu, pentru că chiar dacă acum sunt apele tulburi, inclusiv la jobul pe care îl aveți, să știți că vă îndreptați și spre ape limpezi. Dar atâta timp cât voi nu reușiți în viața de zi cu zi să vă liniștiți, bineînțeles că și jobul vă este puțin afectat. Dar ceea ce este bine și ceea ce văd aici este că văd că superiorii vă înțeleg. Un lucru foarte bun și este posibil chiar să vă facă o propunere în care să vă păstrați și jobul, dar să și reușiți să vă rezolvați problemele personale într-o anumită perioadă de timp. Acum, bineînțeles că depinde de fiecare dintre voi cât de mult vă doriți să rezolvați odată pentru totdeauna aceste probleme sau cât mai trageți de timp. Hai să vedem și din punct de vedere al sănătății
din punct de vedere al sănătății. Din punct de vedere al sănătății nu văd să fie probleme. Singura problemă pe care o văd aici este foarte multă oboseală, foarte multă epuizare, dar nimic care să vă dea bătăi de cap. Hai să vedem și din punct de vedere financiar cum va fi această săptămână pentru voi. Din punct de vedere financiar. Din punct de vedere financiar, să știți că pare o săptămână destul de stabilă. Singura problemă, un pic de atenție la investițiile astea rapide, care pe termen scurt, care zice astăzi investești și mâine te îmbogățești, pentru că acolo s-ar putea să pierdeți. Dar dacă sunteți niște persoane mai echilibrate și nu aplecați urechea la tot ce zboară, atunci lucrurile pot fi bune din acest punct de vedere financiar. Pentru că voi sunteți și persoane muncitoare, sunteți persoane care câștigați banii destul de greu, nu-i câștigați chiar atât de ușor și știți ce înseamnă să câștigați bani și, da, într-adevăr, nu toți mergeți la jocuri de noroc sau mai știu eu pe unde, încât să investiți în baza că câștigați mai mult și așa cu puțină organizare lucrurile vor merge în direcția bună. Atenție la persoanele care vin înspre voi să le împrumutați, pentru că nu este o săptămână nici să împrumutați voi pe alții, dar nici să împrumutați voi de la alte persoane niște bani. Aici vi se cere în această săptămână un pic de organizare din punct de vedere financiar pentru a avea o stabilitate, nu doar acum, ci o stabilitate de lungă durată. Cam astea au fost informațiile pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!